găsit, dragi prieteni, aici pe Tele7 ABC, la Psihologia în viața ta. Eu sunt Elena Dobre, psihoterapeutul tău, sistemic de familie, cuplu și copii, și alături de mine Teddy Creștin. Așa. Bună seara, Teddy, bun venit din nou aici, alături de oamenii dragi sufletului nostru, pentru care noi pregătim de fiecare dată teme de discuție, de dezbătut, astfel încât să fie cât mai aproape de realitatea noastră, a oamenilor, care trăim zi de zi cu diverse temeri. Iar astăzi am zis să vorbim despre trauma de a nu avea libertate, adică trauma lipsei de libertate, libertatea de a avea voie, să fim, să trăim, să simțim, să facem, să luăm decizii. Nu este vorba despre libertatea, lipsa libertății fizice, ci cea mult mai profundă, da? Pentru că deciziile noastre, dacă sunt cu adevărat ale noastre, în baza a ce le luăm acele decizii, în baza a ceea ce spune educația noastră, în ceea ce ne amintim că ne-au transmis din generație în generație membrii familiei noastre, și câte din alegerile pe care tu, om drag, cel care ne privești de acasă, le faci că ai voie sau câte pentru că așa trebuie, da? Iar astăzi vorbim despre o rană adâncă și tăcută, da? Trauma lipsei de libertate. Nu a închisorii, cum am spus mai devreme, ci a acelui spațiu interior în care ți s-a spus probabil cândva că nu ai voie să simți, să vrei, să greșești, să fii tu, da? Și cum putem regăsi în zilele noastre libertatea de a avea voie. Iar începem acum cu ce înseamnă această traumă a lipsei de libertate. Și aici mă refer nu la garduri care ne închid, ne separă, ci la acele fraze pline de interdicție, pline de frici, da? Cum ar suna atunci când probabil auzeam în copilărie că nu ai voie să îți exprimi emoțiile, dorințele, opiniile, ce știi tu, ești copil, da? Sau ușor se instalează alte ziceri, nu mai plânge, da? Se instalează această traumă prin aceste interziceri, nu mai plânge, tu nu ai voie să fii furios, sau nu e frumos să... Și atât, fără a veni cu blândețe alături de copilul care urmează să devină și el adult. Ce-i transmiți tu ca rădăcină atunci când el simte? Toate aceste aspecte duc către o traumă invizibilă, Teddy, greu de descoperit. Da, absolut. Toate aceste sisteme care, bineînțeles, nu au și o parte neapărat pozitivă, o parte pozitivă în sensul că formează oameni docili pentru a putea fi controlați, pentru a putea se putea lucra cu ei. Sunt foarte mulți oameni și atunci pentru a se lucra cu masele e nevoie ca acestea să se supună, să asculte. Dar pentru individualități, da, sunt niște sisteme care nu te lasă să te exprimi, încă de mic te regimentează la anumite, îți impun anumite reguli și până la urmă impunerea unor anumite reguli nu este neapărat ceva rău, dar pentru că oamenii nu își explorează propria identitate, ajung să nu mai știe exact ce vor. Ei vor doar să satisfacă acele reguli și în rest ei nu mai știu ce vor cu adevărat să facă în viață, cum se simt liber, ce vor să facă cu timpul liber, ce vor să facă în rest,
pentru că tot timpul sunt într-o alergare de a satisface regulile cu ghilimele impuse de către sistem. Până la urmă, nici nu știu câte satisfacții mai obțin, dar și-au format deja automatismul acesta de a alerga pentru a îndeplini regulile. Cum recunoști că porți în tine acest tip de traumă, Teddy? Cum pot depista oamenii de acasă care ne privesc? Prin ce? Printr-o lipsă de libertate simțită în plan interior, dar cum identificăm, cum numim că aceasta este de fapt o traumă de libertate? Da? Se simte cum? Te cenzurezi tot timpul, simți că nu ai voie, simți că ai nevoie tot timpul de validare, tot timpul să întrebi, pot să fac aia, pot să nu fac asta. Ezitarea, nu? Exact. Nesiguranța? Da, pur și simplu nu știi ce vrei, invidiezi pe oamenii care vezi lângă tine, uite, știu ce vor exact, eu nu știu ce vreau. Sau dacă știu, îmi este greu să transmit asta, să exprim asta, pentru că nu știu dacă am voie. Fuz, nu știu, nu. Da, și tot timpul îmi cer scuze, mă simt vinovat, îmi cer scuze pentru chiar și imaginare, adică se izbește ceva în mine și cer eu scuze și tot timpul sunt în acea poziție defensivă, tot timpul sunt în acea poziție de a mă scuiza. Am greșit, sigur am făcut ceva rău și... Știi că se mai ascund cumva în acest pachet și comportamente ale unor oameni care vor să împacheteze, da? Să transmită o imagine de om cu bun simț, omul care nu vrea să deranjeze, dar în spate este o mare vâlvătaie, o mare furie. De fapt, asta nu face altceva decât să concretizeze existența acestei traume a lipsei de libertate. De ce am spus că sunt unii oameni care împachetează bunul simț sub forma aceasta și când colo ei nu sunt așa, și alții care real îi vezi că sunt ezitanți, sunt mai în spatele clasei, care nu vor să iasă în față și ei poate că sunt de nota 10, dar nu au curajul să exprime cunoașterea lor, pentru că nu știu sigur dacă este bine. Dacă sunt și oameni cu o doză mare de conformism, care tot timpul întreabă ce vor spune vecinii, știi, și cine exact, ce spun vecinii, oare ce ar spune de asta? Când în realitate, evident, vecinilor nu le pasă. Deci una este să respect niște reguli elementare de bun simț, de conviețuire și una este să întreb mereu, da, ce vor spune vecinii, ce vor spune colegii, ce vor spune, da? Și practic devii paralizat de rațiune, da. Tot timpul te întrebi, nu mai ai nicio lucru original, tot timpul zici, da, ce vor spune, ce vor face, ce vor... Și atunci, practic, nu mai ai nimic autentic, pentru că tu tot timpul ești doar un produs care să satisfacă ce vor spune cei de la job, ce vor spune cei din bloc, ce vor spune cei de acasă, ce vor spune cei de la... Adică acești oameni trăiesc cumva cu frâna trasă, da? Da. Cu frâna de mână trasă și au senzația că nu trăiesc viața lor și că trăiesc în baza gurii lumii, da? În baza a ceea ce vrea lumea să audă, să vadă despre tine, despre ceea ce faci tu, ce faci tu în casa ta, cum faci și care-i jobul tău și cum ți-l desfășori și tu să nu cumva să faci un pas greșit pentru că ce-ar spune lumea. Exact. Este pentru că una este într-adevăr să deranjezi lumea prin niște acțiuni care sunt clar, nu sunt nici politicoase, nici bine intenționate și una este să crezi că lumii chiar îi pasă de concret de ceea ce faci tu și chiar ia în calcul tot timpul, te monitorizează și...
Apare sentimentul de vinovăție, Teddy, când tu începi să trăiești viața sau să pui limite sau să spui stop sau să spui nu, să refuzi. Apare sentimentul de vinovăție în comportamentul acestor oameni care poartă în interiorul lor trauma de libertate? Da. Este acel sentiment de vinovăție care la un moment dat s-a obișnuit atât de mult cu el, încât dacă nu există, nu are niște baze reale, îl induc imaginar. Este ca și acele predici la biserică cu iadul și raiul și împărțirea, cine va arde și cine va ajunge. Deci, practic, găsesc tot timpul motive, chiar dacă nu există, pentru acel sentiment de vinovăție și pentru a crea niște linii imaginare de... Hai să dăm oamenilor o pârghie pe care dânsii să meargă, astfel încât că ei aud tot timpul manifestarea acestor comportamente nu sunt sănătoase. Asta este bine, asta nu este bine. Asta spune ceva despre psihicul tău căzut, structura ta emoțională nu este prea sănătos construită. Și atunci hai să le dăm niște pârghii, astfel încât dânsii să știe, să învețe cum să facă să crească o stimă de sine, o autenticitate voită, trăită și la nivel de simțire și să înceapă să pună în practică prin ceea ce ei fac de zi cu zi, astfel încât ușor să dispară din aceste vinovății, să dispară ușor din aceste portițe, da, care i-au închis în această carapace numită traumă. Da? Am metaforizat-o așa un pic și vizual, ca oamenii să își poată proiecta cam unde se poziționează ei. Da? Sunt într-o carapace, iar până ca eu să-mi formez carapacea asta, cineva a muncit să-mi închidă uși. Sigur. Ușa de a nu vorbi. Absolut. Putem începe prin a vedea ce am vrea să facem și ce cenzurăm. Adică nu neapărat ce am vrea să facem, să plecăm pe Marte. Bun, nu avem bani. Da, există nesiguranța. Putem vrem să mergem nu știu unde. Nu știu, la o mănăstire. De ce să creadă oamenii despre mine? Că-s habotnic, că-s religios, tăiem. Vrem să mergem în parcul de distracție. De ce să creadă că-s copil, tăiem. Atunci ce lucruri dorim să facem și nu le facem? Și să începem prin a le face. Și să începem prin a încerca să ne înconjurăm de oameni care fac și ei la fel. Pentru că noi, aceste persoane, de multe ori invidiază oamenii din jur care știu ce vor, care se simt mai liberi. Ce te împiedică să te apropii de acei oameni? Și să fii încurajat de faptul că fac și ei ce vor, să propui și tu să le cauți prietenia și să te înconjuri mai mult decât de alți oameni care îți... Dar știi că oamenii aceștia nu caută prietenie și ei sunt nesiguri în a face pași către conversații pentru ca nu cumva să fie judecați. Dar ce se bagă cu mine în seamă? Dar are ceva, vreun interes? Adică nu mă bag în seamă că dacă eu știu ce crede, mai bine nu mă duc acolo că mă judecă. Frica de judecată. Absolut, da. Totuși trebuie să înceapă cu acești pași mici, pentru că e chiar ceea ce am spus în celelalte emisiuni referitor la alte lucruri. Pașii mici aduc și pași mari. Adică nu lucruri care la început poate păreau greu de conceput, în timp se pot schimba. Eu aș porni așa, Teddy, dacă îmi permiți. Este vorba despre acceptarea de sine. Și din moment ce tu nu te vezi pe tine, ci îi vezi pe ceilalți în tine, ca și cum ei te-au construit și tu trebuie să funcționezi în baza a ceea ce ei au depus în creșterea ta. Efort, timp, și aici mă leg de acele fraze ale poporului nostru. Te-am crescut
și ai ajuns să faci contrar a ceea ce eu ți-am transmis. Tu sunt mulți. Mi-am mâncat tinerețea crescându-te pe tine. Se transmite în permanență sentimentul de vinovăție, paralizia aceasta de a nu vorbi, de a nu transmite ceea ce simte adultul de azi, care simte această traumă, dar nu știe să o identifice, și identifică de fapt că el nu trăiește viața lui și că viața lui Un scenariu este impus. Da, foarte bine spus. Și acum aș spune ca primul pas să fie în identificarea sinelui tău. Cine ești tu? Da? Nu al cui ești, nu cine te-a crescut, ci cine ești tu, omul de azi. Și cum ai ajuns, apoi a doua întrebare, cum ai ajuns să te denumești în felul acesta? Da? Că oamenii de acasă pot spune așa, păi eu sunt femeie la 40-45 de ani, un loc de muncă bine plătit, nu sunt vizibilă în jobul meu, dar nu-mi doresc asta, nu am familie, la ce-mi trebuie mie bătaie de cap, nu-mi doresc asta și sunt nefericită. Ce te face, întrebarea 3, ce te face să spui asta despre tine? Ce anume? Tot ce ai spus și lași omul, da? Să-și răspundă, să se lege singur de tot ce a detaliat, luându-le pe rând, fără a le evita, așa cum facem noi în terapie. Hai să o luăm pe rând, așa, cu creionul. În prima descriere ai zis despre tine că ești femeie la 40 de ani și cum ai ajuns la vârsta asta atât de frumoasă, cum ți-ai trăit viața, cum îți vezi viața, toată călătoria ta, cum a fost, cum o percepi. Și începe și descrie. După aceea, și va spune acolo, păi eu am crescut într-o familie în care am fost bine crescută, educată, am avut tot ce mi-am dorit, m-am înscris la un liceu bun, am mers la o facultate bună. Și iată cum se deschide cutia Pandorei. Cum ai reușit să-ți alegi facultatea? Atenție la modul în care vă adresați întrebările. De aceea existăm noi și încurajăm tot timpul. Mergeți măcar de curiozitate într-un cabinet de psihologie, cabinet de psihoterapie. Este important ca voi, oameni buni, să înțelegeți că a merge la psiholog sau la terapeut nu înseamnă că ai o boală, nu înseamnă că ești bolnav, nu înseamnă că te vorbește lumea și dacă te vorbește, nu lumea trăiește cu ceea ce tu trăiești. Da? Tu când te pui cu capul pe pernă, ești singur, nu cu tot satul sau cu tot blocul. Bun. Învață să-ți adresezi întrebări. Cum am reușit eu să-mi aleg facultatea? Păi îmi dau seama că nu eu mi-am ales facultatea. Corect. Minunat! Mă poți ajuta să-mi spui cine a ales facultatea în locul tău? Da? Și de ce s-a întâmplat asta? Sau cum a ajuns să se întâmple treaba asta? Eu de multe ori când pun întrebarea de ce blochez, da? Pentru că este un de ce venit pentru aceste persoane, acest tipar, este venit sub formă de critică. De ce? Am făcut ceva greșit? Adică... E o întrebare de învinuire. De ce? Da. De ce? Adică am făcut clar sau am spus ceva clar greșit. Și atunci, cum a reușit bunica, bunicul, mama, tatăl să aleagă această facultate pentru tine sau locul tău? Tu ai fost acolo? Ai fost și tu? Interesant!
Da? Vedeți, oameni buni, cam așa se întâmplă în cabinetul de psihologie, de psihoterapie. Învățați cum să vă adresați întrebări. Noi nu o să spunem de fiecare dată, uite, cum ți-am adresat eu întrebările de acum 5 minute, notează-ți președinte, este nevoie să fii deschis să pornească de la tine, de aceea uneori durează procesele terapeutice. Tocmai, da, absolut. Tocmai asta este și miza, să pornească de la tine și să iei mai multă inițiativă. Pentru că sunt oameni care poate au prea multă inițiativă și trebuie temperați, dar e altă terapie, alt tip de oameni. La acești tip de oameni trebuie să preia ei inițiativa, să înceapă și să înceapă de la ei să fie în control. De a se descrie. Da? Că asta am încercat să transmit oamenilor cum să înceapă această călătorie în a identifica că ei ar fi într-o traumă de libertate de a spune, de a face, de a simți, de a avea voie, da? Cunoscându-te Exact, de a avea voie și de a... Chiar dacă acel avea voie implică să, nu știu, lucruri... Să greșească, să risipească. Multe ori, da, păi nu, că trebuie, nu putem să facem duș ca să salvăm planeta. Da, încercăm să ne comportăm economic, dar odată poți să faci un duș foarte mare pentru că, nu știu, sunt atât de multe lucruri care, mă rog, distrug planeta. Deci nu dușul tău prelungit sau consumul tău prelungit de, nu știu, carne din cauza animalelor sacrificate va distruge planeta. Adică să nu îți impui niște limite, să înveți într-adevăr să fii blând cu tine, să-ți permiți lucruri și să fii în armonie cu contradicțiile. Pentru că mai întâlnești oameni care au devenit, de exemplu, nu știu, fără zahăr, a devenit o religie. Nu fără zahăr, formația care este foarte drăguță. Și sunt oameni care niciodată nu își permit. Bun, în general este bine că ai aceste valori să mănânci sănătos, dar odată poți să-ți permiți fără nicio criză de conștiință și o porție triplă de tort și să-l savureți. Dar asta nu înseamnă că nu ai terminat cu regimul sănătos de viață. Deci, sunt uneori unele contradicții sau unele lucruri, dar care aparent sunt contradicții, dar reprezintă nevoia ale tale. Uneori poate 6 zile treci după anumite norme, dar ai o zi liberă în weekend pe care o treci după alte norme. Nu este nimic contradictoriu sau rolurile tale în viață sunt diferite, pentru că într-un fel te comporți în rolul de profesionist la servici, în rolul de părinte, în rolul de vecin sau în rolul de când ții un curs de profesor pentru că ai fost invitat să ții un seminar despre. Și atunci între aceste roluri pot interveni anumite contradicții, dar ele sunt aparent niște contradicții, derivă din posturile diferite, mediile diferite și lucrurile diferite pe care le facem. Cât de frumos m-ai dus într-o amintire acum și este legată fix de o întâmplare trăită azi, înainte de a veni la întâlnire cu tine la emisiune. Și am să o dezvălui și am să o împărtășesc cu mare drag, pentru că oamenii de acasă sunt oameni simpli și noi suntem oameni simpli. Uneori avem acces la tipul acesta de întâlniri, de traininguri și așa mai departe. Oamenii de acasă, majoritatea dintre ei, poate că sunt simpli, da? Și își fac rutinele de dimineață până seara, așa cum a învățat poporul nostru. Ne trezim, dacă avem 2 ore, facem repede curățenie prin casă, să lăsăm ordine că venim târziu, pregătim ceva de mâncare pentru copii și după aceea plecăm. Da? E bine, astăzi, înainte de a veni la emisiune, mi-am luat liber, să zic așa, prima parte a zilei. Liber să stau acasă. Stau acasă, pentru mine, este în strânsă legătură în a face ceea ce îmi place, ceea ce îmi doresc, ceea ce îmi face plăcere și fac rar, da? Din ce în ce mai rar. Și am făcut niște șnițele, da? Eu nu le fac de regulă
cu fulgi de porumb. Dar știu că fiicei mele îi plac fulgii de porumb și mai ales să fie și mai crocanți atunci când sunt prăjiți. Îți dai seama pe căldura asta, prăjeală, cum sună în organismul nostru. N-am mai prăjit de nu știu cât timp. De data asta am făcut-o. Și nu am mers pe principiu, nu trebuie să mâncăm prăjit. Este cald afară. Cum să dai copilului așa ceva? Da, nu dai copilului așa ceva zilnic. Corect. Da? Acesta este echilibrul meu. Da? Odată la nu știu cât, fac câte o chestie care știu că îmi face și mie plăcere, da? Îmi place să gătesc și știu că îi face plăcere și altui membru al familiei sau a vreunui coleg, da? Oriceul acela, dacă mie îmi produce plăcere, îl fac cu mare drag. Când am plecat, m-am întâlnit cu mama mea. Am făcut ciorbă de praz. Minunat! Abia aștept să mănânc diseară când vin. Da, să știi că am pus și cartofi. Da, să știi că am pus și cartofi pentru fată. Bun, ai pus și cartofi. Foarte bine. Dar cine spune că tu nu puneai cartofi? Ba da, dar știu că tu nu pui cartofi la nu știu ce. Da. Și zic, auzi, uite cum se întâmplă lucrurile astea. Tot timpul am spus că eu nu fac după rețeta lumii. Am spus că eu nu merg în echilibru a ceea ce spune lumea. Eu merg în echilibrul meu. Dacă la ciorba de perișoare, oameni dragi, nu se pun cartofi, nu se pun paste, nu se pune orez, nu se pune nu știu ce. Unui membru al familiei îi plac cartofii, altui membru al familiei îi plac perișoarele. Mie îmi place borșul. Dacă mie îmi place ciorba acră, unuia cu cartofi, altuia și cu perișoare. Trebuie combinate toate, da. Le pot îmbina pe toate? Din punctul meu de vedere, da. Cine îmi permite mie să schimb rețeta? Cum să ai voie să schimb rețeta? Da. Păi că în cartea de bucate că așa se face, că asta nu e o gospodină bună care nu face așa. Cine spune treaba asta? Păi lumea, toată lumea care gătește de ani de zile. Vii tu și schimbi rețeta. Este ciorba mea? Da. O mănânc eu? Da. Dă-ți voie să o faci după gustul tău. Este exact ca în viață. Dă-ți voie să trăiești viața fix așa cum simți tu că ești în echilibrul tău. Nu în baza a ceea ce dictează și spune și transmite vreo carte sau mai știu cine. Da? Pentru că nu acea persoană, nu acea lume trăiește și simte și acționează în locul tău. Așa că la mine cam așa se limitează lucrurile de mare amploare și le cobor într-o simplitate atât de simplă încât poate fi digerată, știi? Ne dăm voie să recunoaștem lucrurile pe care nu le putem schimba. Pentru că nu o să venim să ne dăm voie să trecem pe culoarea roșie a traficului. Deci că așa simt eu. Deci înțelegem ce este reglementat de lege, de faptul că sunt implicate și alte persoane și așa mai departe. Dar măcar în lumea noastră interioară, deci în lumea externă, cum avem foarte multe bariere, care sunt bariere, reguli care sunt făcute pentru a putea supraviețui societatea, iar măcar în forurile noastre interioare, în limitele caselor noastre, putem să facem foarte multe și peste tot sunt anumite lucruri pe care putem să le facem și ar fi păcat să nu le facem și să nu ne permitem să nu ne gândim la ele, pentru că primul stadiu este acela în care ne gândim la lucruri pe care am vrea să le facem și le facem. După aceea putem să descoperim foarte multe lucruri, începând de la de ce să nu facem diferit anumite lucruri. Nu știu, eu vin acasă pe drumul dat de Waze așa, dar de ce nu m-aș abate și aș sta un sfert de oră în parc să hrănesc păsărele sau eu fac lucrurile nu știu cum. Da, dar putem să le facem și în alt fel în care mi-ar da mai multă satisfacție. Uite mă că dacă eu acolo nu știu ce aș ieși jumătate de oră în timpul serviciului, nu știu ce să fac sau
în loc să mă duc tot timpul la mall să fac shopping, m-aș duce în alte locuri, să văd ce locuri interesante mai sunt în București, nu doar mall-ul ăla de în cartier care știu, în care mă duc deja. Și atunci, în următorul stadiu, vom începe să amplificăm acea libertate. Prima dată e ce nu vreau, ce vreau eu să fac și înghețată, data, înghețată, ce, nu știu, și îmi pun, după care încep să mă rafinez și să în fiecare dată când fac alegerile să observ că merg foarte mult pe pilot automat sau pe niște conveniențe. De ce? Pentru că așa se face. Sunt unele lucruri pe care nu sunt silit să le facă. Păi așa se fac. Bun. Și atunci pot sau măcar să găsesc o explicație de ce nu fac asta. Păi confortul. Bun. Măcar recunosc că, nu știu, mi-e lene sau e mai confortabil să nu fac. Dar măcar încep să-mi pun întrebări, încep să mă înțeleg mai bine și să mai tai din răspunsurile genul pentru că așa se face, pentru că așa trebuie, pentru că așa e normal, pentru că vecinii, pentru că... Pentru că lumea. Da. Noi trăim în baza gurii lumii. Din păcate, încă, în zilele noastre, deși teorie avem foarte multă, doar că în practică funcționăm încă în baza gurii lumii. Aș extrage așa, esențial, ca mesaj, ca puncte principale pentru oameni, ceea ce noi am dezbătut până acum, am discutat, am pus în scenă, că cei care nu și-au dat lor voie de fapt, vine așa, cei care nu ne-au dat nouă voie, nici ei nu și-au dat lor voie. De multe ori, da. Și ce crezi? Urmează ca nici noi, la rândul nostru, să nu dăm voie. Pentru că treaba asta se perpetuează, se transmite, este virală, da? Din ce motive aș extrage așa? Părinți crescuți în culturi ale fricii, a rușinii, a obedienței, mesajele transgeneraționale, cum spuneam, capul plecat, sabia nu-l taie, da? Să nu faci de râs familia, deși în toate aceste mesaje pot fi văzute și părți pozitive sau doar părți pozitive, doar că din păcate noi am fost învățați să vedem doar partea negativă cu presiune pe închidere, pe nu ai voie, da? Pentru că dacă iau de exemplu să nu faci de râs familia, ce vrea să spună zicala asta, da? Că atunci când ești pe stradă îmbrăcată, da? În niciun caz, nu doar sumar, dezbrăcată sau să ieși în costum de baie. Este anormal, da, să se întâmple treaba asta. Atunci, da, să presupunem că ai face de râs familia. Că tot satul sau că tot cartierul vorbește de fata lui Cutărică care a început să iasă dezbrăcată în costum de baie, domne. O fi nebunit? O fi... Ce o avea? Da? Tot felul de astfel de întrebări pot transmite partea pozitivă pe care noi să o transmitem copiilor, că în felul acesta ne poți face de râs sau bați sau înjuri sau scuipi sau, da, și aici mă refer la copii, da, la copii mici, copii adolescenți. În felul acesta poți transmite, uite, așa ne-ai putea face de râs, dar nu doar pe noi, ci și pe tine,
că mai târziu tu vei fi responsabil de tot ceea ce vei spune și vei face. Da? Nu vei face pe nimeni de râs, ci te degradezi tu ca om dacă ai un astfel de comportament. Asta nu va spune despre noi, că noi știm că te-am crescut într-un mod frumos, da? Care să nu te facă să te degradezi. Dar dacă tu alegi treaba asta, eu mi-am făcut datoria să-ți transmit cu blândețe, cu iubire, cum este bine și înțelept, pentru ca tu să te dezvolți armonios, fără rușinea de a te expune pe stradă, da? Dar, ce să vezi, de multe ori să nu faci de râs familia a fost interpretat: nu deschid gura, nu spun, nu vorbesc, că îi fac de râs, că ce să... Un echilibru, pentru că Echilibrul acesta. echilibrul găsește fiecare, depinde și de societate, depinde de istorie. Evident că în societățile conservatoare partea de familie, e mult mai importantă. Dar am trăit totuși și societăți foarte liberale care au fost pise la maximum și unde iată au descoperit, păi ne lipsește familia, nu mai avem liant, oamenii nu mai vor să-și facă familii, nu mai vor să... și atunci este greu de găsit și într-o societate, evident, sunt mai multe grupuri și mai multe mini-societăți și atunci fiecare, în funcție de gradul lui, trebuie să-și găsească unde există un echilibru și unde există valori mai apropiate, pentru că și totul pornește de la partea de bază, cine sunt eu, de care am vorbit și la începutul emisiunii, de care cred că vorbim în fiecare emisiune, pentru că în funcție de aceste principii, în funcție de ceea ce îți dorești, real, după ce ajungi să te cunoști, vezi ce este mai potrivit pentru tine. Pentru că sunt unii oameni care consideră că, nu știu, se simt mai fericiți în Olanda decât în restul Europei. S-au dus în Suedia, s-au dus în Olanda, au spus că au găsit niște societăți mai apropiate de ceea ce doresc ei. Alți oameni s-au întors înapoi, au spus că în țară sunt și dezavantaje, dar găsesc aici o societate mai apropiată pentru că există niște relații mai calde între oameni, familie. Deci nu există o anumită regulă. Fiecare, în funcție de valorile și ceea ce își dorește cu adevărat, poate să găsească și locul și oamenii și poate să găsească ce mai potrivit. Ok, deci acest echilibru vine printr-o dorință de a avea voie, să aibă voie tot ce i s-a interzis acelui subiect, da? Și asta se face printr-o recuperare, da? Printr-o redobândire, pentru că acel om, acel subiect când s-a născut cu toți senzorii la el acasă. Doar că în timp, cei din jur au început să îngrădească, să taie din aripi, din zbor, din elan, prin acele mesaje pe care le-am descris mai devreme, da? De exemplu, eu am cunoscut o persoană care a studiat în Danemarca și a fost impresionată pozitiv de tot ceea ce era acolo și de faptul că gradul de libertate era mai mare și de conformism era mai mic decât în România, dar după, în cunoștință de cauză, a ales să se întoarcă în România și să trăiască în România. Dar nu a fost o alegere cum era înainte de 89 sau în statele totalitare de necesitate, pe unde plecai înainte de 89. Nu plecai nicăieri. Trăiai în România pentru că asta era singura alternativă. Asta este una, însă una este să fii expus altor societăți, să vezi alte modele de viață și la sfârșit să alegi ceea ce este mai potrivit pentru tine. Să-ți recunoști valorile, să-ți recunoști limitele, chiar să-ți recunoști și să ajungi într-un mediu unde că este un clișeu. Dom'le, în Danemarca este mai... Da, pentru anumiți oameni în Danemarca este clar mai bine. Pentru anumiți oameni nu. Și tot așa, important este cât există un grad mai mare de libertate a unei societăți, poate să experimentezi orice. Postura de angajat, postura de a avea propria companie, postura de a trăi în altă țară, postura de a avea și o altă profesie. Și atunci alegerea nu mai provine din faptul că oricum nu se putea altceva. Adică ce alese bine, era singura posibilitate. Și dacă
eu m-am născut, am făcut 4 clase și părinții m-au învățat să, nu știu ce, să fac oale, atunci sigur că am fost ăla. Că altă posibilitate nici nu aveam. Că nu aveam ce să mănânc dacă nu... Dar când ai avut posibilitatea să studiezi la universități bune și să cunoști oameni și să intri în contact cu sisteme și să alegi profesia în baza unor informații și în baza a ceea ce te atrage pe tine, sigur că este mult mai, cu toate că poate nu ai ales cea mai bănoasă profesie sau poate nu ai ales cea mai... pentru că și în străinătate se întorc oameni. Acum, dar ai ales, ai fost primit la prestigioasa Universitate X și tu ai învățat și tu ai optat acolo să înveți, nu știu, sociologia sau trebuia să înveți ceva tehnic, să faci bani. Nu. Una este când optezi în cunoștință de cauză și ai mai multe posibilități și te cunoști, și una este când mergi pe niște drumuri impuse de alții sau de viață sau de socializare. Extraordinar. Deci extraordinar așa, că ne putem da voie să greșim, ne putem da voie să avem voie să alegem, să avem voie să simțim, să avem voie să ne alegem noi echilibrul în tot ceea ce facem, spunem și gândim, da? Este unul dintre mesajele pe care eu îl transmit pe platformele de socializare, pe TikTok, pe Facebook, pe care vă încurajez să le vizitați și pe a lui Teddy și pe a mea, pentru că cam tot ceea ce noi discutăm aici regăsiți în mesajele noastre și de acolo, tocmai pentru a vă fi aproape într-o altă manieră, care nu necesită neapărat să veniți la noi în cabinet, dar dacă este ceva ce vă poate aduce o revelație sau vă poate declicui un aha și să vă fie de folos în a vă schimba dinamica din viața voastră, cu mare drag, noi dăruim tot ceea ce considerăm că va fi de ajutor să aduceți un plus de bine în viața voastră, da? Și atunci aș spune așa că ai voie să fii liber, ai voie să fii diferit, să repeți asta, să devină o obișnuință pentru tine în a avea voie să-ți spui emoțiile, să-ți spui gândurile, să faci diferit lucrurile, să le faci în baza a ceea ce tu simți că ai nevoie, să fii tu în pielea ta, în viața ta, că ești cel care decide pentru tine să facă asta, să simtă asta, da? Până devine o convingere a ta, e necesar să exersezi cu acel trebuie, cu acea presiune, să te forțezi să ieși din acel confort al durerii, al luminii incandescente în care tu ani întregi ai trăit în umbra cuiva sau în umbra societății. Și să nu folosești asta doar la nivel de propoziții, de uită-te în oglindă, pupă-te de 3 ori, fă 3 cercuri și 7 plecăciuni, spune-ți în gând sau cu voce tare cât ești de frumoasă, cât ești de deștept și cât de puternic. Și apoi îți reiei rutinele cu care tu ai crescut. Pentru că nu asta se cheamă cu adevărat aducerea noului în viața ta și scoaterea la suprafață a esenței tale umane reale, da? Mai mult decât ceea ce ți s-a transmis că trebuie să faci, să spui. Iar procesul acesta de a-ți da voie, hai să-l numim vindecare, deși nu este o vindecare atunci când vorbim despre suflet, ci este de fapt noțiunea de acceptare a ceea ce ai trăit, ceea ce ești și ceea ce îți dorești să devii, să faci în viitor prin acțiunile tale sau din trecut prin acțiunile celor care te-au crescut. Așa au putut oamenii de atunci să facă în creșterea ta,
nu ai decât să accepti treaba asta pentru că trecutul nu-l poți schimba și atunci nu rămâne decât să accepti neputințele lor, adică să le transformi sub formă de neputințe ale lor, pentru că ei cu siguranță nu au avut în intenție ceva rău să se întâmple cu tine, ci au avut cele mai bune intenții, cum de altfel cu toții avem în creșterea copiilor ca viitori adulți, da? Să scoatem oameni din ei. Intențiile sunt cele mai bune, doar că uneori prin intermediul unor fraze pline de tăiere de elan, da? Nu facem altceva decât să obstrucționăm sinele autentic, da? Și să nu îi lăsăm să zboare, să se identifice cu ceea ce simt, să știe ceea ce simt și să numească. Iar această acceptare se poate transforma chiar și sub o formă de rebeliune, poate lua forma unei rebeliuni pentru o perioadă, cum ai spus tu mai devreme, până când se sedimentează informațiile la nivel neuronal și al structurii emoționale, când ne dăm seama că, da, uite, tipul acesta de activități în repetate rânduri, pentru că am ieșit foarte des în cluburi noaptea, acum la vârsta asta, mi-am dat seama că mă face să mă simt mai energic, mai plin de viață, lucruri pe care eu nu mi le-am permis în adolescență. Da? În tinerețe. Tinerețe la bătrânețe. De ce? La bătrânețe, da, pentru că n-au avut voie, pentru că și-ar fi făcut familia de râs, pentru că nu se face și așa mai departe. Și atunci se formează această rebeliune și ușor, ușor se sedimentează informația la nivel neuronal și emoțional, cum am spus. Apoi extragem un soi de echilibru, da? Și se așează acea uniformizare, să zic, a vieții fiecărui individ. Nu mai fac treaba asta atât de des pentru că am văzut ce a trezit în mine, că mi-am descoperit puterea de a spune, de a interacționa cu oameni noi, de a face cunoștință, de a-mi face cunoscute ideile, părerile. Mi-am dat voie să am voie. Deci nu trebuie neapărat să mai fiu atât de expansiv pentru că am observat că am devenit așa și atunci vin pe un echilibru al meu, ales de mine. Da? Mesajul central acesta ar fi să nu funcționezi în baza fricilor de altă dată. Corect. Și să-ți dai voie, să ai voie, să greșești, să observi, să accepti, apoi să îndrepți exact pe nivelul tău de acceptare și de echilibru. Nivelul tău de acceptare și de echilibru, venind aici în acele limite ale normalității, așa zisei normalități, echilibrul meu atâta timp cât nu îngrădește echilibrul celuilalt sau nu-l limitează, intră în categoria de normalitate, da? Ceea ce îmi face mie bine, să nu-ți facă ție rău și atunci iubesc sufletul meu, înseamnă că iubesc și apreciez și sufletul tău, ca om, da? Ca oameni, la nivel de suflete. Ne respectăm reciproc abia atunci când ajungem să ne respectăm sinele nostru, prin noțiunea de acceptare. Așadar, Teddy, mergem pe încheierea acestei întâlniri, Da. unde invităm oamenii să facă cunoștință cu tipologia de întrebări pe care terapeuții, psihologii le adresează în cabinet, ca oamenii să ajungă să se cunoască mai bine în prima fază, să nu le dăm greu de făcut, Sorry. ci să cerceteze, să-și dea voie, să-și facă o programare, să urmărească
cum se desfășoară o terapie la început, de exemplu, legată de încrederea în sine, legată de noțiunea de cine sunt eu, da? Întrebările acestea, da, existențiale, ar spune unii, și alții ar interpreta, mai bine nu mi-adresez aceste întrebări, că ia uite ce spun alții. Da, ce-a răspuns Că la vârsta asta eu îmi pun întrebări existențiale, păi mai bine nu le pun. Da? Și se închid din nou în acea carapace. Nu vă închideți, oameni buni, nu vă fie teamă de vârsta pe care o aveți, că nu ați experimentat anumite situații prin care voi să vă cunoașteți. Așadar, dați-vă voie să vă cunoașteți, pentru că trauma lipsei de libertate nu se vede, da? Dar se simte în fiecare ezitare, în fiecare renunțare tăcută, da? În fiecare dorință pe care o amâni, tu, cel de acasă, amâni azi, amâni mâine, te amâni, îți amâni viața în viața ta. Astăzi ai voie să fii tu. Dar este important să-ți dai tu voie, să ai voie să experimentezi, să alegi, să schimbi, să greșești. Ai voie să trăiești o viață care te conține, da? Și tu să simți că îți trăiești viața ta cu adevărat și real, da? Nu una care te limitează, da? Și libertatea aceasta nu este un cadou primit așa din exterior, este un drept al nostru, al fiecăruia, și ce să vedem? A venit timpul. A venit timpul să facem treaba asta pentru noi și să ne revendicăm. Da. Cu drag am avut discuția asta cu tine, Teddy, și îți mulțumesc. Îți doresc să ai o seară frumoasă, așezată, așa cum tu ai nevoie. Să zburăm împreună cu ascultătorii noștri. Doamne ajută și vouă, celor de acasă care ne urmăriți, vă îndemn, așa cum o fac și pe platformele de socializare, să fiți blânzi cu voi, să vă dați voie să aveți voie, să aveți voie să greșiți, să simțiți, să alegeți, să spuneți, să transmiteți, să vorbiți și să vă acceptați. Vă îmbrățișez cu toată inima și vă dau întâlnire săptămâna viitoare tot aici pe Tele7 ABC la Psihologia în viața ta, alături de mine și de colegul meu Teddy Creștin. O seară minunată! La revedere!